Ai de capul meu, mâncăm așa. Mamă, vă pup pe toți, vă pup pe toți, vă pup. Mamă, vă pup și vă mulțumesc la toți. Norbi, te pup. Căline, te pup, Căline. Mamă, mâncau așa. Le-am dat clasa la mondial. Deci, vă pup, fraților. Deci să știți un singur lucru. Prin chestia asta E bine, bossule. E bine, bossule, că n-ai întins niciun deget. E bine, bossule, că n-ai întins niciun deget. Vreau pe toți, vă pup, să mă pe... E bine, bossule. Bă, faceți subscription, bă, vă rog frumos, faceți subscription. Subscription, auzi că subscription să faceți. George 23, nu mai tace din gură pompierul. Vă mulțumesc foarte mult la toți. Vă mulțumesc foarte mult, vă pup. Deci, prin faza asta ați demonstrat că ați doborât oala mondială, mâncau, filmați acolo toți, oala mondială. Bă, ați demonstrat că ați pompier, nu a fost diferență de 2000 de puncte. Cum? Nu a fost diferență de 2000 de puncte. Ce diferență? Am te trezit, tu ai pierdut, nu? Ești conștient că ai pierdut? Acum ce? Vezi că te îmbănigă boss-ul, cred că te îmbănigă boss. Așa, domnul Nelson. Bun, păi ce jucăm acum, domnul Nelson? Zi-mi și mie, ca să știu. Nu mai joc pompier, că